Probabil ați văzut că am fost mai puțin activ ultima săptămână în online. Ne pregătim de iarnă, ne-am instalat centrală pe lemne și vreau să vă arăt și vouă cum funcționează o centrală, ce e asta buffer sau puffer, cum se spune în România. Deci, asta este încăperea în care am instalat o anexă lângă casă. Lățime este vreo, nu știu, 2 jumate, pe vreo 3 jumate lungimea, un geam, ușa, un mic sistem de ventilare, lemnele, feroli 25 de kW. Pentru metrajul nostru nu ne plătesc ei reclamă. Dacă o să vadă cineva de la ei video meu, apelați-mă, eu pot să vă promovez. Puțin, pentru că aveți utilaje foarte bune, adică centrale termice. Ferolele l-am luat ăsta din România. Asta am luat-o separat, sistema automatizată. Aici avem termostatul care funcționează cu cel din cameră. Avem 3 pompe, 1, 2, 3, una la bufer. Aprindem focul, închidem ușa. Conectăm centrala. El deja arde. Am pus coșul de fum. Asta l-am făcut singur pentru că n-am găsit lungime care nouă ne trebuie. La noi, de fapt, hogeacul era pus de 150 diametru. Am luat vată. După asta am pus, iată așa, vasul de expansiune de 100 de litri. Și bufferul. O chestie foarte interesantă, vă recomand și vouă, eu nu știam că există așa ceva. În România se mai spune puffer, la alte magazine am mai auzit puffer. Deci, fiecare la lintă cum poate. Noi am pus de 500 de litri. Asta e un sistem care permite să țineți apa mai mult caldă în calorifere. Asta are 500 de litri de apă, este izolat. Și, de exemplu, încălziți casa, caloriferele și se încălzește totodată și asta. Puteți să reglați manual, puteți, asta noi l-am pus aparte, puteți să-l reglați automatizat, să-l încălziți, de exemplu, la 80-90 de grade și când centrala s-a stins, de exemplu, seara ai dat foc, ai făcut focul 2-3 ore, centrala s-a stins, au terminat lemnele și el noaptea ia apa de aici și îți ține căldură până dimineața. Ele vin fără sistemul asta automatizată și fără turbina asta de aer. Asta se instalează separat, altele vin și cu sistemul automatizat. Noi am luat-o separat pentru că așa ne-a ieșit mai bine la preț. Aici poți regla temperatura, poți regla doar că este limba rusă, poți regla, de exemplu, viteza la turbină, iată, vedeți, eu îi dau mai tare și suflă, turbina suflă mai tare și focul arde mai tare. Facem focul deocamdată doar cu lemne, dar ea merge și la cărbune, la bricheți, peleți. De ce am luat feroli? Alegeți o centrală cu pereți mai groși la milimetri, peretele subțire, metalul în timp se arde și iese din funcțiune. Sunt diferite prețuri, diferite firme, dar ăsta l-am găsit așa cel mai optim pentru noi. Puneți neapărat așa ceva, deoarece când centrala nu arde, ziua, noaptea, îți permiți să faci focul poate o dată în zi. Nu știu, poate când e frig tare, minus 10 afară, minus 15, poți să faci 2 ori în zi, dar faci o dată în zi. Iată cum e seara, eu fac focul 2-3 ore, poate 4 ore, poate arde până la 10. După asta nu-i mai pun lemne, las așa pornit. El încălzește casa și totodată încălzește și apă din bufer. Iată, aici avem acum 50 ceva de grade, aproape 60. Eu pot să-i reglez mai mult, să ridici până la 90 de grade. Și după asta termostatul din casă. În casă noi setăm temperatura, de exemplu în cameră, cât avem nevoie. 23, 24 de grade, 21 de grade. Și în dependență de asta, când deja centrala nu merge, îi stâns focul, el ia apa caldă de aici, iată, asta e pompa, și el începe să pompeze apa caldă prin casă. Noi am pus, după cum v-am spus, avem până în 200 de metri pătrați, avem două camere care încă nu sunt locuibile,
dar în principiu casa are 200 de metri pătrați, 7 calorifere, de la 2 de 50 pe 60, 2 de 1 metru, 2 de 1 metru 20, 1 de 60 pe 60 și un uscător în baie. La metrajul ăsta și la camerele astea sunt de ajuns, centrala asta e de ajuns, 25 de kW, nu luați centrale mai mari dacă nu aveți destui metri pătrați, pentru că vă e destul una de 20-25 de kW, dar să fie conectat foarte bine, să aveți un bufer și foarte bine ajunge. Dacă aveți 150 de metri pătrați și o să luați centrală de 30 de kW, deja voi o să pierdeți din... adică, practic, nu e necesar. Câțiva kW nu e necesar. Sfătuiți-vă cu un specialist, el o să vă spună cam câți sunt niște indici, niște imagini, după care se calculează înălțimea, lățimea și lungimea, lățimea și înălțimea camerei, se calculează metru pătrat și vă arată câți calorifere aveți nevoie, câți metri, câte secțiuni. Aici soția a pus niște murături la călduț. Am o plantă de gălbenele, am scos-o din grădină. Vreau să o mai salvez, măcar pe câteva săptămâni, să nu îngheță. Și aici avem o crizantemă, stă la călduț. Suntem gata de iarnă și revin pe TikTok, pe online, mai în forță. Puțin am fost ocupat. Am fost câteva zile în Moldova, au fost alegeri, am avut acolo câteva chestiuni și deja o să postez mai des. Scrieți în comentarii cu ce voi vă încălziți, cu gaz, cu lemne, cu cărbuni, ne este interesant. Poate învățăm ceva nou de la voi, poate aveți așa centrală și ne spuneți părerea voastră despre ea. Sănătate la toți și ne auzim în curând!